Eveniment de construcție accelerată din acest an al celor de la Habitat for Humanity împreună cu Prima TV. Așadar, de mâine la Bacău, poate cea mai mare dorință a unui om, aceea de a avea o casă, se îndeplinește și nu e doar unul, ci sunt 8 familii care numai 5 zile își vor vedea visul cu ochii. Zilnic vă vom arăta poveștile acestor oameni necăjiți, greu încercați de soartă, oameni pentru care și o simplă masă pe zi e complicat de luat. Sunt atât de mulți acolo unde locuiesc încât nu se pot așeza toți în jurul unei mese pentru că nu încap. Colega mea Diana Dumitrașcu este la Bacău pe șantier, acolo unde de mâine vor fi construite aceste case. Diana, bun găsit! În ce stadiu sunt lucrările? Bună ziua tuturor! Fundațiile pe care vor fi ridicate cele 8 case sunt gata deja. Aici pe șantier au fost aduse și o parte dintre materialele de construcție necesare ridicării acestor locuințe. Data de 5 octombrie este o dată foarte importantă pentru că începând de atunci și până pe 9 octombrie vor fi ridicate aceste locuințe. 300 de voluntari aproape din țară, dar și din străinătate vor fi aici pe șantier și vor pune umărul la treabă pentru a construi aceste case. Sunt case cu 2 dormitoare, un living, o bucătărie și o baie, iar beneficiarii acestor case sunt oameni cu venituri modeste, care oricât de mult ar fi muncit în această viață, nu ar fi reușit niciodată să-și ridice o locuință. Așadar, vor fi construite 8 case în 5 zile, o desfășurare de forțe impresionantă, iar acești oameni care vor primi casele respective au fost aleși în urma unui proces riguros de selecție. Sunt oameni care țin cu dinții de serviciile pe care le au, își duc copiii la școală și fac tot posibilul pentru a progresa în această viață. Familia Sândulache numără 6 membri, 3 copii, părinții și bunica lor. Locuiesc toți într-un apartament de doar 38 de metri pătrați. Ionel și Elena nu s-au încadrat niciodată la un credit ipotecar, iar un răspuns de la ANL au așteptat mai bine de 8 ani. Este imposibil, din salariile care sunt, să ții o casă, deci este imposibil. Nu ai cum să strângi niciun bani. Niciodată. Rămâi de la un salariu pe altul pe datorii. Da, cu datorii. Ca să pună niște bani deoparte pentru o casă a lor, Elena a hotărât să plece să lucreze în Germania, ca menajeră, din 3 în 3 luni. Foarte greu. Chiar și acele 3 luni, care par un termen mic. Mic? Pentru mine parcă nu mai trece. Foarte greu. Îi sunați? Vorbiți cu ei la telefon? Dacă pot și de 10 ori pe zi. Dacă pot. Apartamentul în care locuiesc toți este al mamei lui Ionel. Cu atât a putut bătrâna să-i ajute. I-a ținut în casa ei și a avut grijă de nepoți. Soarta a fost crudă și cu ea. Acum 2 ani i-a răpit fiica de 33 de ani. M-am rugat la Dumnezeu, răspunde, a să bate în seama bucurii la 2. Să-l văd și eu la casa lui, care copii și e foarte greu. Trebuie să aibă pulcușul lor acolo. După 11 ani de așteptare, la ușa familiei Sândulache au bătut cei de la Habitat for Humanity. A fost momentul în care au putut să viseze din nou că într-o zi vor avea o casă și era și timpul să se întâmple asta. Cutia de chibrituri în care locuiesc, abia dacă reușesc să doarmă toți într-un pat. El mai doarme la picioare, el în mijloc și eu în partea era de multe ori. Da. Mai ieși și invers, mai ne schimbăm, deci nu dormim tot timpul așa. Deci nu, eu tot timpul cu picioare mai uitat, să nu cadă când doarme el la picioare, deci tot timpul așa. Mai dormi de multe ori și așa. Copiii își fac temele pe unde apucă. De masă în familie nici nu poate fi vorba, iar în bucătărie nu au loc 2 persoane în același timp, așa că fiecare mănâncă pe unde apucă. Trebuie ceva de aici sau de aici și în momentul ăla e soacra mea aici, gătește, taie ceva, eu știu, deci trebuie să scopi, ieși un pic afară, că am nevoie de ceva de acolo. Mă și de la servici mai mănânci aici, ca să nu mai faci mizerie acolo, în picioare, așa, stăm și mâncăm, ce să facem. Toate eforturile pe care Ionel și Elena le fac sunt pentru cei 3 băieți pe care îi au. Vor să-i vadă mari și împliniți. Până atunci, amândoi muncesc pe șantier, cot la cot, cu voluntarii. Nu contează dacă am un pat în casă, deci pe jos
pe o pătură nu contează. În primul rând, important e că o să am și eu o casă. O poveste impresionantă găsim și în familia Luca. La 28 de ani, Mădălina este o mamă singură. Are gemeni în vârstă de 7 ani, copii pe care tatăl lor nu a vrut niciodată să-i recunoască. Ne vede pe stradă, dar nu întoarce capul. Ne evită. Când ne vede, locuiește la blocul vis-a-vis. Nici măcar nu vă salutați? Nu, evită. Străini. Un tată atât de aproape și totuși atât de departe de copiii săi. Nu știu. Tu unde te crezi? Eu cred că este prin lume. Ce îi spune? Ce facem? L-ai invitat și la tine acasă să-i arăți ce jucării ai și ce cameră ai? Da, Da? da. Mădălina locuiește la mama ei. În apartamentul de 2 camere sunt în total 3 adulți și 2 copii. Când am primit plicul, nu am crezut. Și tot sunam. Am sunat la Comunești și că da, sunteți selectată. Nu virea să cred. V-ați dorit foarte mult Da. pe casa Da. voastră? Avem fiecare locul nostru. În toți acești ani, Mădălinei nu i-a fost ușor. Fetița ei suferă de o boală gravă, are nevoie de îngrijire permanentă și din 2 în 2 luni de transfuzie de sânge. În ciuda greutăților prin care a trecut, tânăra rămâne de un optimism incredibil. Nu se plânge, nu se simte încercată sau nedreptățită de soartă, ci pur și simplu ia viața ca atare și merge mai departe. Vă considerați un om împlinit la 28 de ani? Da. Pot să spun că da. Ce vă Acum. Copiii și casa. Altceva ce mai aveți? Nu mai am nevoie de nimic. Dacă am copii și fetița noastră este de ajuns. Un serviciu foarte bun îl am, sănătate. Pentru Mădălina, casa în care se vor muta curând e un dar de la Dumnezeu pentru Alesia. Copila are nevoie de spațiu, de o cameră doar a ei pentru terapie personalizată, iar în apartamentul bunicii acest lucru era imposibil. Chiar și cât pentru 2 să fi muncit, Mădălina prea curând nu ar fi reușit să le ofere copiilor o locuință decentă.